Hai noroc și sănătate la bagabonți, la băiețași, la domnișori și domnișoare și alte vietăți care mai sunteți pe aici. Domnilor, eu nu înțeleg o treabă și aș vrea să o dezbat acum cu voi așa Bă, cumetrilor, să stăm puțin de vorbă și să analizăm problema asta, că eu nevoie de niște răspunsuri, înțelegi? Și anume problema asta cu femeia, domne. Mă, de ce Dumnezeu a creat femeia asta pe pământ? Eu nu înțeleg. Dacă mai sunt pe acolo popi care se mai uită pe YouTube pe asta, domne, lăsați comentarii acolo, da? Și lăsați niște răspunsuri să înțeleg și eu care a fost treaba. Ce a fost, domne, în capul lui Dumnezeu când a creat el femeia? De ce? Cu ce scop? Care a fost manevra? În ce combinație era el băgat? Că, să mă scuze acum, dar ca să creezi o creatură de genul ăsta trebuie să fii băgat în niște combinații, nu? Avea cuțitul în coastă, avea ceva, că nu cred eu că făcea el femeia așa doar să ne nenoroșească pe noi, nu? Bă, că zice el aici ceva, ăștia tot zic ei în cărți, pe alea, că vezi, Doamne, a luat o coastă de la noi, înțelegi, că pe prima oară el a făcut omul, da, bărbatul, că asta e clar, da? După înfățișarea lui, cu tare, unul mai așa, cum i-a venit lui, l-a făcut, da? Bun. Și bărbatul ce făcea? Că nu avea niciun stres, înțelegi? Nu erau femei pe în jur, nu era stres, nu erau, cum să zic, lucruri de făcut, înțelegi, pe tarla, nu era nimic, toate erau date deja, da? Că așa zice la Biblie, totul era dat de la Dumnezeu, mâncare, băutură, totul era aranjat. Nu era nevoie de femeie, nu? Să gătească ea, să facă una alta, da? Și bărbatul ce făcea? Păi bărbatul stătea cu pula în sus, înțelegi? Pe soare, în hamac, în alea, că nu era cu chiloți, cu de-alea pe timpul ăla, nu? La pula golului, n-avea niciun stres. Nu trebuia el să stea după animalele alea care erau pe acolo, alea erau, înțelegi, nu erau animale sălbatice, să pupa leu, pisica, una alta. Deci înțeleg eu, nu? Din asta, din scriptor, de... Păi și atunci, dacă omul n-avea niciun stres, bărbatul, înțelegi? Eu mă gândesc că, domne, s-a plictisit Dumnezeu, înțelegi, să tot să uită la noi și noi cu pula în sus, cu berea în mână și cu asta, înțelegi? Și ce-o fi zis, asta să le dau la ăștia ceva de făcut, nu? Că stai așa mereu, zi, noapte, numai stai, bei bere și te uiți pe jur la peisaje. Nu, trebuia să facă ceva, nu? Să bucure și el, să înțelegi? Bă, și eu mă gândesc acum, nu cumva femeia asta a fost creată de Cumăz Roland? Că vezi tu, toată lumea e Dumnezeu, da, binele și diavolul rău, nu? Și ăștia mereu au fost în conflicte, că cu tare, că ăsta făcea ceva frumos, că ăsta venea cu un căcat să strice, înțelegi? Că așa a fost mereu. Și atunci ce-o fi zis ăsta, dracu, știi ce-o fi zis el? Băi, asta e, mă, și ăsta a făcut bărbatul, iată să lăfăi acolo, pula mea, n-are niciun stres. Stai, mă, să fac eu o creatură, a? Să fi gândit el. Ce-o fi zis el? Ia să fac eu, mă, ceva care să, înțelegi tu, să ni le enerveze pe ăsta puțin, pe bărbat, înțelegi? Să vină, ceva să-l atragă în niște curse, în niște capcane, înțelegi? Să punem un pic de acțiune pe tarla, că era, știi cum, dacă omul n-are nimic de făcut, pula în sus, la soare, liniște, înțelegi? Nu era niciun fel de acțiune. Exact ca și cum te uiți la un film din ăsta care n-are acțiune, înțelegi? Dacă nu explodează nimic, nu sare sânge, nu e o căpățână ruptă, nu te atașezi așa mult de film, nu? S-a uscat gâtul, dă o pizda, mă.
Bă, și eu așa mă gândesc, înțelegi? Adică ceva s-a petrecut acolo între ei. Ce-o fi zis ăsta? Ia stai, mă, că fac eu, ce dracu, nu fac și eu ceva? Adică, nu? Fac și eu ceva, nu? Bun. Că problema care este? Îi zice aici la scriptură, înțelegi? Că Dumnezeu a făcut pământul, a făcut apa, munții, cutare, animale, tot. Deci totul era pregătit, da? Și după aia ce a zis? Bă, trebuie un stăpân, nu? Să stăpânească toată tarlaua asta, un șef, nu? Un boss. Și l-a făcut pe bărbat, băi. După chipul și asemănarea lui, că așa zice aici, nu? Și asta a fost toată povestea, nu? L-a făcut frumos. L-a lăsat pe tarla. I-a zis ce să facă, ce să nu facă. Sănătate. Dar dracu, înțelegi, dracu care întotdeauna și-a băgat coada până toate alea, ce a zis el, ia stai, mă, că ăștia stau prea... Dumnezeu, înțelegi, a făcut el omul și să bucură omul acolo și i-a dat totul pe tavă așa și stai, mă, așa puțin. Hai să punem un pic de sare și peper acolo, să facem o chestie, nu? Și pac, a conceput el, a luat o mână de căcat, a învârtit-o pe degete pe aia, că pe niat pe acolo n-ai, ci căcat, sânge și cenușă, nu? Altceva ce găsești tu acolo? I-a luat, le-a amestecat, le-a făcut, că s-a stat, el s-a chinuit și s-a gândit, înțelegi? Adică nu făcea el, că putea să facă o creatură urâtă, înțelegi? Care să nu ne atragă pe noi ca bărbați, nu? Să zici, ce pula mea asta, mă, marș de aici, înțelegi? Dar scopul care a fost? Ca să fie frumoasă, înțelegi? Frumoasă, caldă, mlădioasă, înțelegi? I-a făcut țâțe, i-a făcut cur, înțelegi tu? Să atragă bărbatul, să-l scoată din monotonia aia în care e, știi? Și să-l pună un pic la treabă, că prea stătea așa el cu pula în sus la soare. Bun, a creat femeia, da? A aranjat-o, a făcut-o suplă frumos, i-a dat mers de la legănat, înțelegi? Țâțe pe ea, cur, tot. Și hăț a trimis-o pântre bărbați. Așa, pune pusă masă, hăț, că a trimis câteva pagabele pe acolo. Bărbatul acum nu știa el care e șmenul, înțelegi? Că era ceva nou, să vezi așa direct. El mai mult obosit acolo, cu berea în nas, înțelegi? Visa, dormea, visa frumos, nu știu ce, mai lua un merișor de un pom și mânca, mai o prună, o dudă, o atenție, că nici nu mai trebuia să deschidă ochii, înțelegi, că toți pomii erau, uite, și erau plini de fructe, înțelegi, că așa era în rai. Totul era plin, numai fructe mari, nu găunoase sau altceva, înțelegi, totul erau așa, aplicate peste ei acolo, plin. Trebuia să întindă mâna și să ia, înțelegi? Nu mai face efortul să deschidă ochii, înțelegi? Că lorbeau culorile alea și lumina aia care era acolo, înțelegi? Bun. Și tot culegând el din pom, înțelegi? Una, alta pe acolo și băga în gură și nu știu ce, a dat la un moment dat de un fruct mic. Mic și moale, l-a pipăit el un pic așa, i s-a părut lui că ceva-i suspect, înțelegi? Că nu era ca alea alte care le încercase el până atunci, înțelegi tu? Bă, și deschide ochii ăsta, înțelegi? Bărbatul hăț deschide ochii și ce să vadă? Creatura, femeia, înțelegi? A plecat așa peste el cu sfârcul acolo. El apucase sfârcul, înțelegi tu? El apucase sfârcul. S-a uitat el așa, de sus până jos, s-a dat într-o parte, tare, a mai strâns un pic de țâță, a văzut el că, bă, arăta bine, plăcut la ochi, înțelegi? Și a început să simtă chestii jos acolo, înțelegi tu? A început să facă conexiunea, îți? Bun.
asta a fost vreo câteva zile, înțelegi, până au făcut conexiunea, că bărbatul nu era el prea deștept, adică nu e dat, înțelegi, Dumnezeu nu i-a dat prea multă minte lui să judece prea tare, înțelegi, și repede. Cum e acum inteligența, IQ mare cu tare, nu. I-a dat atâta să știe cât îi trebuie lui, înțelegi? Dom'le, și a văzut asta că problema începe să... El s-a mai uitat și încolo, s-a uitat și la ălalt, la vecinul ălalt, înțelegi, în hamac. Aia era deja pe el, nu știu ce, bă, treaba serioasă, înțelegi? N-a trebuit decât să lipsească Dumnezeu vreo 2-3 zile, înțelegi, de acolo, că avea niște treabă. Și gata, atunci, dracu, înțelegi, diavolul hăță le arunca femeia. Era o perioadă scurtă, nu-i trebuia mult, înțelegi, ca să-l atragă pe bărbat în curs. Și aia a fost treaba. De atunci, din momentul ăla, bărbatul nu mai asculta de Dumnezeu, înțelegi? Și nu mai asculta de Dumnezeu, asculta de pizdă. Că normal că dacă i-a dat de gust sănătate, și tu nu vezi că se perpetuează la noi până ziua de azi, nu? Ce se întâmplă cu băiatul tânăr, înțelegi, care e la părinți? Părinții, pentru el, e ca și Dumnezeu, nu? Cum era pe vremea aia. Îl învață, îl îmbracă, îl încalță, tot, are grijă de el, nu? Păi și ce se întâmplă? A dat băiețelul de pizdă? Sănătate. Și-a lăsat părinții în spate, nu? Păi de ce mai ascultă? Pe părinți? Papa, hâț, se duce după pizdă, uite așa merge. Uite așa merge. Zici că îl trage de nări, înțelegi? Are un belciug de la așa și îl trage de nări. Așa se duce după ea. Așa a fost, îți spun eu, după vremurile alea. Acum o grămadă de povești, nu știu ce. Păi dacă citești Biblia aici, te omoară. Nici nu găsești conexiunea dintre chestii. Că zice că Dumnezeu a creat tot, da? A creat până și târătoarele de pe pământ, zice. Tot ce se târâie pe pământ. Păi ce se târâie pe pământ? Șarpele se târâie, nu? Pe pământ. Păi și dacă Dumnezeu a creat șarpele și șarpele era diavolul, nu? Care i-a făcut pe Adam și Eva să muște de măr. Asta ce înseamnă? Că Dumnezeu a creat diavolul rău? Care-i treaba? Că eu nu înțeleg. Unde e șmenul? Bă, voi înțelegeți unde bat eu? E probleme mari aici în Biblie cu tare. Că dacă stai să citești așa cuvânt cu cuvânt, nu găsești legăturile. Înțelegi? De la pasaje la pasaje nu prea găsești legăturile. Să cam taie filmul așa dintr-o dată. Zici că au despărut niște pagini, înțelegi, între timp. Ce s-a întâmplat cu scriitorii care au scris? Nu au avut hârtie, că s-au la WC, au mai ciuldit în manuscris. Lipsesc pagini, așa, știi? Eu așa zic că s-a creat femeia. Că prea dracu, mă. Bă, femeia e dracu, înțelegi? Eu o vorbă, femeia e dracu. Păi de-aia spunem așa. Pentru că ăla a creat-o. Și normal a creat-o după înfățișarea lui, normal, nu? Și a dat în ea ce avea el, nu? Când a suflat acolo de ea da viață, nu? Că așa zice Dumnezeu, a suflat creatura aia de lut, da? Și l-a făcut pe bărbat, după înfățișarea lui, cu bunătatea lui, cu cutare. Și l-a pus șef. După care, în Biblie zice că a luat o coastă de la bărbat, înțelegi? Și a făcut și femeia ca să aibă însoțitor. Înțelegi tu? Dar eu nu cred că dacă lua coastă de la noi, ieșea și femeia cum trebuie, nu? Nu mai era așa parșivă, da? Femeia. Că toate sunt așa, nu? Cu ochiul după bani, cu ochiul după bogății, după ghiuluri, înțelegi? După shopping-uri, îți
toale, poșete, pe pula în pizdă, toate sunt așa. La noi de jos, pula mea, ți-ai luat un tricou, un pantalon pe tine și ai ieșit. La ea nu, fratele meu, păi stai așa, și de mii de perechi de cercei, rimeluri, cutare, boiele, rujuri și pe pizda măsii în gât. Păi toate alea costă bani, nu? Și cine o întreține? Păi nu bărbatul, cine altcineva? Bă, băiatule. Eu zic că a fost ceva probleme acolo, fatar la oaia, înțelegi? A fost ceva combinații între Dumnezeu și dracu, înțelegi? Că altfel eu nu cred că Dumnezeu, el a fost pus la înghesuială, înțelegi? Și a fost obligat să închidă ochii, înțelegi? Și să lase pe ăsta să lucreze. Altfel nu-mi dau seama, înțelegi? Dumnezeu a închis ochii vreo câteva zile și când i-a deschis, era prea târziu, înțelegi? Că deja rău era făcut, femeia era deja acolo, ăsta a dat deja de pizdă, înțelegi, bărbatul, deci sănătate, nu mai putea să mai întoarcă înapoi, înțelegi? Să ia femeia dintr-o dată de acolo, că nu mai, ieșea tâmbălău, nu? Făcea oia urât, rupea oia, păi dar erau cu pulile pe sus, uite așa, păi dar nu mai avea, trebuia să-i lase femeia, înțelegi? Ce pula mea, mă, de să nu-mi place mie berea, că râd de la ea să mă cac în ea. Băi, eu cred că eu așa zic, după părerea mea, înțelegi? Femeia a fost creată de diavol, e clară treaba. Pentru că toate erau bune și frumoase, înțelegi? Și când toate sunt bune și frumoase, cum să zic, nu e... Dacă nu e acțiunea aia, dacă nu e ceva urât în tot binele ăla, nu atrage, înțelegi? Nu e frumos de văzut. Cum să zic eu? Voi știți, e exact ca un film prost. Un film prost, cu actori proști, care nu are nicio acțiune. Ceva în genul ăla. Nu te atragi, nu ai vrea să-l mai vezi încă o dată, nu? Sunt filme, ai văzut, la 5 minute o explozie, sare unul în aer, aruncă 10 mașini, cade un copac, înțelegi? Eu stau și mă gândesc, înțelegi? Că trebuie să fi fost ceva la mijloc acolo, adică nu cred eu că Dumnezeu a făcut, înțelege, femeia din coasta noastră și... Adică nu văd sensul, înțelegi tu? Ca femeia să știe că e drac. De când a venit pe pământ, înțelegi, de când a adus numai răcă. Răcă între bărbați, răcă între alte femei. S-au bătut, s-au omorât, că de fapt crimele și toate nebuniile astea de atunci a început imediat. După ce a apărut femeia, înțelegi? A venit cu fitile, cu vrăjeli din astea, i-a întors împotrivă, unii pe alții, înțelegi? Și normal că bărbatul, dacă el ce? El e tărtan, ce e de fapt bărbatul, înțelegi? Bărbatul e mare, are mușchi, are cutare, dar creierul nu e, înțelegi tu? El întotdeauna a fost controlat de femei. Femeia a fost mult mai isteață, înțelegi? Mult mai pe partea asta de făcut rău, adică pe partea aia alantă, nu prea sunt ele așa istețe, înțelegi? Pe partea alantă, ca să ajute bărbatul să cutare, nu. Dar la băgat fitile și l-a împins vrăjel pe dedesubt și băgat mizeria sub preș, vai, primele. E probleme
a fost probleme serioase încă de la început, înțelegi? Că imediat la o perioadă după ce au început ei să se cupleze sarea, îți au început să arunce până vecini, înțelegi? Că așa au fost femeile de la început. Ce a zis, stai că îl îmbăltic eu pe ăla cu nevastă, să înțelegi, cu aia și mă bag eu între ei. Și așa a fost treaba. Din generație în generație, până în ziua de azi, așa se face. Sunt invidioase, înțelegi? Și sunt rele. Asta e treaba. Ai văzut? Oricine, cât de bun ar fi ea, femeia, oricât de bună ar zice bărbatul că e, înțelegi, sau prietenul, sau putare, nu mă, că a mea nu face așa, bă, mă lași, tot te fac, mă, la fel. Ia să o vadă ea pe una că și-a luat nu știu ce poșetă, înțelegi, de firmă. Să vezi cum nu mai e prietenă cu ea. Nu mai e, că e invidioasă. Păi de ce aia și-a luat o poșetă de firmă, înțelegi? Uite ce poșetă are pe umăr, ce cutare. Păi și eu umplu cu rânciul ăsta. Nu? Păi stai, fă, că rânciul ăsta îi dă în piele. Nu? E de brand, uite acolo, are brandul pe ea, e piele în pula mea. E 3-4 milioane, nu? Păi da, vezi că aia are așa, are cotare, iau ce cizme are, ia uite cum. Păi vezi că cizmele merge cu poșeta, înțelegi tu? Păi da. Păi și întotdeauna au ceva ele de comentat. Orice îi face, tot nu-i bine, înțelegi? Că ăsta e scopul lor pe pământ, înțelegi tu? De când au venit ele, ăsta e scopul lor pe pământ. Să te nebunească de cap. Să te omoare înainte de vreme. Tu n-ai văzut? Când ești singur, ești acasă, băiat și alea, nu ai atâtea probleme, mă, pe cap. Înțelegi? Că n-ai. Te duci la școală, vii înapoi, o la mea. Mai te uiți la televizor, bei o bere când vrei și asta e. Bă, dacă te-ai cuplat cu una, s-au schimbat treburile, nu? Au început să vină problemele. Începe și-ți comentează, păi stai așa un pic. Păi ce, tu nu-mi dai mie atenție? Tu stai și vezi meciul acum? Păi acum trebuie să ies, să mă scoți și pe mine la un sub. Nu, acum, momentul ăsta. Păi stai, fă, că e meci, tu nu vezi meciul, nu pot să-l trag în reloare, să-l văd mai târziu, nu? Fă și eu meciul și te scot după aia, nu e prea târziu. Dacă mă iubești, acum mă scoți, nu? Și te ia nervi, nu te ia nervi. Fie și meciul, că ești nevoit să-l închizi televizorul și să pleci, nu? Că dacă nu faci cum zice ea, îți mai intri la boboroză? Nu mai intri. Păi și faci cum zice ea. Dar pe interior te stresezi, nu? Și azi un pic, mâine un pic, păi mâine un pic, uite așa cade părul. Și cade părul. Păi da. A căzut părul, sănătate. Albești, ia uite. Vezi aici? Părul cum este alb, ia uite. Pe aici se duce frumos. Păi da. Scopul atins. Te ia ulcerul, te ia cu tare, uite, te iei de băutură. Te lovește pe ficat, că sunt alții care o ține pe băutură mult. Eu mai beau așa o bere din când în când, înțelegi, ca să mai uit un pic. Dar nu mă bag în băutură serios. Doar nu stâmpi la cap, nu? Sunt unii care se bagă puternic. Păi, și nu-i rupe ficatul mai târziu? Cine moare primul? Nu moare bărbatul primul. Ce-ai văzut tu cupluri, femeile să moară primele? Nu. Ele mai trăiesc câțiva ani după. Ca să-i mănânce și pensia în pula mea. Ca să fie deplină, misiunea îndeplinită cu brio, înțelegi? L-ai luat, l-ai stresat, ani de zile, l-ai băgat și în pământ și mai mănânci și pensia. Și după ce a murit, tot mai tragi după el. Vreau să auzi și eu. Doamne, domnișoare, care vizionați voi pe YouTube aici, ia să-mi lăsați și mie comentarii pe acolo, nu-i așa? Nu simțiți voi nevoie așa să controlați?
asta, că o aveți voi în sânge. Așa e diavolul, să controleze tot, înțelegi? Să acapareze. Comori. Păi femeia nu-i cu bunghiul după bani? Banul nu-i ochiul dracului? Fă și tu când ți-e femeia bolnavă și aia și o vezi că stă în pat. Nu mai pot că mă doare nu știu ce. Du-te și pregătește singur de mâncare, zice. Că scoate tu 1.000.000 de lei și pune-l așa pe mână, să vezi cum se înviorează, să vezi cum îi trece boala dintr-o dată. Ce bine mă simt. Ia hai să mergem noi. Ia hai să mergem să mă uit și eu pe la poșetele alea puțin. Ai văzut? Talent? Păi da. Eu de ce vorbesc aici? Pentru că ăștia scriitori, ăștia periculoși care au făcut ei Biblie și toate alea, înțelegi? Și care acum o promovează și o vorbește și toate alea. Dom'le, hai să modificăm un pic, că situația n-a fost chiar așa. E să luăm noi în considerare și treaba asta. Poate e așa cum zice prostul ăla, Poate a avut și el vreo idee pe chelie și poate chiar așa e. Păi v-ați gândit dacă e așa? Dacă femeia a fost trimisă pe pământ de către diavol, înțelegi? Să bage răcă, să facă războaie, să bage tot felul de fihile pe la toți. Că dacă te gândești, Dumnezeu e binele, nu? Și diavolul e rău. Și ce că trebuie să existe o balanță între astea. Adică dacă e prea bine, nu e frumos, nu? Dacă e prea rău, iarăși nu e frumos și nu e sănătos. Deci trebuie să fie pe undeva pe la mijloc, zice lumea asta cultă. Nu? Și atunci eu ești prost. Mi-a căzut și brățara de pe mână. Și ăsta e aur, băi. Pizdelor. Asta e aur, da? Ce ziceam? Cred. Ce să mai lălăim cu prea multă vorbărie? Treaba e clară, bă. Cel puțin în mintea mea treaba e clară. Din câte am văzut și câte femei am cunoscut pe aici pe acolo și la câte am văzut pe la alții și câte cazuri și câți bărbați s-au sinucis din cauza femeilor și câți au ajuns alcooliști și câți au ajuns drogați și au murit și cât, bă, atâtea nenorociri toate vin de la femei, mă. Dacă stai să te gândești, dai pagina în urmă așa și vezi că acolo undeva a fost o femeie care a zis ea nu știu ce sau a făcut nu știu cum și de acolo a început și s-a tocat bărbatul ăla pe interior, înțelegi? Așa face. Te duce la disperare, te ia nervi, înțelegi? După aia faci o tâmpenie care te bagă ori în pușcărie, ori mori, înțelegi? Și după aia sănătate, ea se mută la altul. Că femeia cum este? Femeia e ca paraziție, înțelegi? Ai văzut stă pe câine cât un parazit, dacă a murit câinele, hât sare pe altul. Înțelegi? Sau pe o pisică, sau pe ce trece pe lângă. Exact așa e și femeia. Stă cu tine, dacă ai murit, hât a sărit la altul, înțelegi? Îi sare la altul în spate. Păi, ce să facă ea singură? Că ele singure așa, ele n-au ce face, înțelegi? Ele se plictisesc de moarte. Că dacă n-are pe un prost lângă ea ca să cicălească, să-i rupe, să-l umple cu stres, înțelegi? Ele nu se simt bine. Nu? Ai văzut, Dumnezeu binele, a dat în bărbat binele. A făcut tăcut, liniștit, cu tare, fără. Diavolul a dat în femeie partea opusă a bărbatului, nu? Bărbatul e tăcut, asta e glonțoasă. Și
scălitoare. Bo. Ai dus gunoi, spăla vasele, de ce n-ai făcut? De ce pui cana aia acolo? Dar cana asta nu puteai să o pui acolo. Dar furculițele nu ți-ai să le pui mereu așa. Dar uite, tu ai pus lingurile aici peste furculițe și mie nu-mi place treaba asta. Dar de ce? Dar mereu îți spun. Dar de ce pui ciorapii făcuți așa împreună în mașină? Că nu se spală în mașina de spălat. Trebuie să-i desfaci așa și să-i pui, înțelegi? Și câte și mai câte. Chiar de orice găsește de vorbă, înțelegi tu? De orice căcat. Să uită și îți comentează jumătate de oră de ăla, înțelegi? Și spune vina în cap ție. Niciodată nu să-mi vinuiesc singure, chiar dacă e vina lor. Eu nu recunosc. Întotdeauna e prostul de lângă ea, înțelegi? Care e vinovat. Și bărbatul ce aici? Bine, mă. Îmi pare rău. Înțelegi? Că așa suntem noi, bă, tolomaci. Că nu poți să zici, bă, dar stai, bă, puțin, că e vina ta, nu? Păi, dar ce faci? Ai ridicat clonțul la mine? Păi, dar păsărica a zburat? Păi, dar ce crezi tu, că mai vezi păsărică vreo lună, două? Gata, sănătate. Păi, dacă ridici clonțul, papa! Uite, așa zboară și păsărica, că, știi, după gard câți? La vecinul, pe gard. Lua-vă-și la șuturi să vă iau. Păi,